orice lucru pe pământ este un preț de plătit. Orice dar bun și desăvârșit care se coboară de sus de la Tatăl Luminilor creează o lume în noi. Obiectivul suprem al vieții noastre, ceea ce Iisus numește viață veșnică, este cunoașterea lui Dumnezeu. Să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat. Cine cunoaște pe Dumnezeu trăiește în acești 20, 40, 80 de ani pe care îi săvârșește pe pământul acesta, trăiește viață veșnică. Așa ceva produce cunoașterea lui Dumnezeu în viața și ființa noastră. Dar este un preț de plătit aici. Și mulți oameni ar fi gata să primească această cunoaștere a lui Dumnezeu, această viață veșnică pe care o promite Iisus, dar puțin sunt binevoitori să plătească prețul. A lupta să cunoști ceva presupune a renunța sau a scoate din viața ta dorința de a cunoaște altceva. Nu poți să lupți să cunoști pe Dumnezeu și în același timp să cunoști și adâncimile satanei. În același timp, nu poți să faci lucrul acesta. Nu poți să cunoști pe prietena ta care îți va deveni soție și în același timp să continui să cunoști tot felul de alte persoane când tu deja ești într-o relație de felul acesta, de căsătorie. Este ca și cum în aceeași priză ai pune foarte mulți consumatori. Va coborî mult calitatea și puterea energiei din priza aceasta pentru că ea va fi distribuită. A cunoaște pe Dumnezeu presupune renunțarea la cunoașterea multor lucruri din viața noastră. Cunoșteam pe Iisus în felul lumii, spune Pavel. Acum însă nu-L mai cunoaștem în felul lumii. A cunoaște pe Dumnezeu este legat de un cuvânt mare pe care îl amintește Iisus. Să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat. Cunoașterea de Dumnezeu nu trebuie să aibă niciun fel de competiție în mintea și în viața noastră. Cunoașterea de Dumnezeu nu trebuie să fie unul dintre elementele vieții noastre, așa cum romanii încercau să pună pe Iisus în panteonul zeilor, unul dintre zei. Nu, singurul Dumnezeu adevărat. De aceea, Pavel Apostolul spune, fac un singur lucru. Când e vorba să cunosc pe Dumnezeu, îmi dedic întreaga mea ființă cunoașterii lui Dumnezeu, celui mai înalt obiectiv și, de fapt, scopului etern și suprem a ceea ce noi numim viață pe pământ. A cunoaște pe Dumnezeu presupune a renunța să cunoști alte lucruri. Așadar, împlinirea acestui deziderat sau ideal al vieții cere acest preț de plătit. Când vei fi ispitit sau tentat ca alături de cunoașterea de Dumnezeu să cultivi sau să practici alte forme de cunoaștere, luptă împreună cu Dumnezeu și fii mai mult decât biruitor prin Hristos Iisus, ca întreaga ta ființă să fie dedicată unui singur absolut obiectiv, care este cunoașterea ta, Doamne, viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine singurul. Amin.